Duminica Paștelui și aud slujba de la vecini. Mi-am aminte de filmul cu Mr. Bean. Aleluia! Okay, so this is the guy who hosted me for almost 1 month and I'm so grateful. Thank you so much. He's a very nice guy. Thank you. All the best. Ok, și e ziua cea mare. Am luat o decizie importantă. Deci după aproape o lună, ordinul de restricție s-a prelungit cu încă alte 2 săptămâni. Am spus, da, doamne, nu vreau să mai stau pe capul omului. Mă rog, a lăsat o portiță deschisă, zic că în caz de ceva, ok, te întorci la mine, dar oricum, nu vreau să fiu o povară. Chiar mi-a dat o umbrelă în caz de vreme rea, așa că o iau ușor frumos pe jos. Aș avea unde să stau în celălalt stat, în Sabah, unde e prietena mea Audrey, însă nu pot să ajung acolo. Să treci într-o regiune în alta, dacă nu ești rezident sau nu ai un permis de muncă, e interzis. Nici măcar nu poți să te mici la mai mult de o rază de 10 km de la domiciliul tău. Poți să iei amendă și începând chiar de azi, direct că pușcărie. Dar mă gândesc că nu mă încadrez aici pentru că nu am casă. Singurul meu loc unde aș putea să stau e Sabah. Așa că o iau frumos spre Miri, sunt vreo 500 de kilometri. Acolo ar fi și aeroport, în caz de s-a dat drumul ceva. Din Miri, apoi da, Brunei e închis, dacă vreau să merg mai departe, va trebui să trec prin junglă, oricum, aventuri, să vedem ce va urma. Mersul pe jos nu e o provocare, nu e prima oară când o fac, am făcut caminul de Santiago, 900 de kilometri, fix anul trecut. Provocările vor fi vremea rea și controalele, să vedem dacă autoritățile mă vor opri. Oamenii nu mă pot baza pe foarte mult ca înainte. Trebuie să păstrez distanța, nu? Distanța socială și tot să nu interacționez prea mult. Așa că va fi un pic dificil și să găsești un loc unde să stai, să mănânci și așa mai departe. Cort, din când în când să vedem unde voi putea să cumpăr niște mâncare. Ok, țineți-mi pumni. Totul va fi bine. Smile. Nu e ușor să merg și cu dita mai sacoșa după mine. Jessie a fost destul de amabil, foarte amabil și mi-a dat niște sucuri și biscuiți la pachet. Nu pot zici nu la mâncare, mai ales că o să mă aștepte vremuri grele. E 8 și deja e cald, flașcă, dar decât să plouă, mai bine așa. Și vorbind de autostop, nu vreau să pun în dificultate șoferii. E ilegal să iei pasageri, trebuie să fie doar unul singur în mașină. Și, mă rog, poate, nu știu, vreun camion în spate sau vreo camionetă, ceva. Vedeți căsuța asta, căsoaia asta imensă galbenă? E de 3 ori mai mare sau mai mult decât o casă obișnuită și o casă de păsări, de fapt, mult mai întâlnită în partea indoneziană din Borneo și face o grămadă de bani. De asta investesc atât de mult. Chiar și, ascultați, e o înregistrare a păsărilor ca să le atragă, căci cuibul e unul dintre cele mai scumpe alimente din lume. Se vinde în China pentru, nu știu, mii de dolari. Pentru proprietățile, eu știu, benefice. E bun la sănătate, domne. Oi, nu mă plâng, nu mă plâng. mai văd camioane trecând, mașini. Cine ar fi crezut? Au oprit o camionetă. Wow, ce bine, au dus tot după atâta timp, după o lună. Nici mi-am făcut semn. Chiar cum sunt aici în spate. Nicio interacțiune, niciun contact, da?
Am început cu dreptul ziua de azi. Cu bine. Camionet, aer curat. Suntem la un stop acum. Și asta până acum niciun control de poliție. Probabil cele mai multe sunt la ieșirile din oraș și nu pe autostradă, autostradă. Mergem mai departe. Iha! Deci nenea asta s-a întors, a făcut un drum special pentru mine. Mic îl cheamă. Și mi-a zis că nu mergem mai departe dacă e un control. Hai să vedem cum e cu control. Să mergem mai departe. Păi ce om, ce om. Yeah. Am fost oprit aici de control. Yeah. Așa, foarte de treabă, foarte simpatici aici și polițiștii și cei din armată. Încearcă să mă ajute cumva. Am explicat măcar cumva să ajung la aeroport. Mi-au dat de băut, de treabă, amabil, o să mă lase să trec. Uite, îmi dau și niște banane. E bine, e bine. I think you... Oh, thank you so much. I'm so grateful. Wow. Ok. M-am lăsat să trec, am vorbit cu șeful. A zis am undă verde până la aeroport. Sunt vreo 30 de kilometri. Poate prind din nou o camionetă, ceva, dacă nu, oricum am scuțit o grămadă. Richard, then? Yes. Julian? Yes, Julian. Thank you so much. Another ride. Am mai avansat câțiva kilometri. Cu o familie, cu un cuplu, până în oraș. E bine. La ieșirea spre aeroport, deci ieșirea de tot din Cebu, urmează următorul oraș, Bintulu, și mi-a dat și o mască. Să vedem, aici un nou control de poliție. Hai să vedem cum o să fie. Deci doar le-am zis hello, nu m-au întrebat nici de unde vin, nici cum mă cheamă, incredibil. Așa, tocmai am trecut pe lângă pancarta care scrie Bintulu 200 de kilometri, următorul mare oraș. Ok. Hai, nu ne oprim, că cine știe, poate să răzgândesc ăștia. Așa. E bine, poate mai prindem o altă camionetă. Nu, camionetă, deci la 1 minut și 30 de secunde după ce am închis camioneta, a oprit. Deci cu toaba, săcelul meu. Încă câțiva kilometri, la vreo 30 de Cebu, el merge la fermă. Un nou nene merge la fermă. O nouă camionetă. Cu Thomas, care merge tot la fermă. Așa, 2, 3, 5 km, bun și ea decât pe jos. Incredibil, în vremuri grele oamenii sunt și mai săritori. Ce liniște. Doar așa păsărele, un camion din când în când. Și ăsta e drumul principal, Pan Borneo. Se simte o lună de stat în casă. Chit că mi-am lăsat din niște lucruri, n-avea rost să carbocani și alte haine mai groase. Nici sandalele nu mai sunt ce au fost. Simt că deja am bătături, dar nu mă plâng. Nu mă plâng. Totul va fi bine. Un popas bine meritat aici la umbră. Ar fi rău să aștept o mașină aici. Ar fi și un loc de cort. Acolo e un Memorial Park. Cred că e un cimitir chinezesc ceva. Nu e prea devreme, 2. Vremea e ok. Am stat ceva la cimitir aici. Cele din urmă tot camionetă. Am ajuns în Muca, așa se numește localitatea, cu Vincent. De treabă, m-am și răcorit un pic, m-am desprăfuit, mi-a dat și un 7-up. Ce longhouse, case lungi. Casă lungă, e doar una. Uitați, neașteptat, am deplasat mulți kilometri, fără să merg prea mult pe jos. Oricum am mers destul, n-aș mai putea continua azi. Așa că aștept la o mașină ceva. Dacă nu, oricum e 5, cât e? 4:25, 2 ore de lumină.
Punem cortul aici, în altă parte, vedem. Până acum zi a mers ca pe roate. Și primul camion gata cu băieții merge spre Bintulu. Yes! Very nice! Thank you, thank you! Ok! Mai șarier aici? Yes! Ca să cumpărăm niște mistreți. How do you say the babi? Babi kampung. Babi kampung. Campong, adică porc de țară. Porc răcean. Ce dorm era de zilele astea. Timpul și de băiți aici în râu. Deci cu crocodilii. Facem focul și ardem mistrețul. Yes. Yeah. Am încercat și o băutură făcută din orez. So, the name Tua. Tua. Yeah. Tua. Bună. Bună dimineața. Din nou pe drum. Am pus undeva într-o zonă verde lângă niște case, aici în Bintulu. Urmează Miri, de fapt până Miri. E o intersecție care se duce așa, o ia prin junglă, prin niște sate, spre regiunea Limbang. Și nu cu niciun control, vremea e ok. Tot așa. Și gata, tot cu un camion de dimineață, merg cu băieții până într-un alt orășel. Terima kasih. Se pare că nu sunt singur. Mântuitul localită l-a dus în camion până aici, că s-a părut sacul. Am dat de niște mâncărică și merge niște picărui, niște puiuți. Ok, poftă! Romi and? Kudi. Terima kasih. Și se duce Ile camionașul, ultimul camionaș. Ok. M-a lăsat la intersecția care duce spre Beluru, vreo 20 de kilometri. Și aici se încheie oficial prima etapă. Urmează etapa numită Junglă. Mă îndrept spre interiorul regiunii Sarawak, statul Sarawak, în ideea de a ocoli Bruneiul și a ajunge inițial în Limbang, apoi în Laos, la granița cu Sabah. Ok, acum n-am prea mari speranțe la mașini, dar din câte văd, uite, sunt, poate, așa, și vremea e bună, mațul e plin, ok, cu speranța mai departe. O nouă cursă, deci am prins și pe drumul ăsta, secundar. What's your name? Your name, Nema? Huh? Your name? Your name? Nema. Name? Malaysia. No, Nema, like Brian or... Huh? Your name, what's your name? No English. Nema. Yeah. Me, Bogdan. Huh? You? Like Brian, Edgar, Vincent, John. You, Nema. Ok, cu nena care nu știu cum îl cheamă, până în Biluru. Și e drum, e bine, e șosea. Dacă e șosea, există și mașini. Și am prins o mașină cu Robert până în următorul oraș, la Puc, ceva de genul ăsta. Ok, terima kasih, thank you. Încă 15 km, deci am scutit 80 de km de mers pe jos. Jungla nu aici a fost junglă, în principal foarte multe plantații de palmieri de ulei. Avantajul meu de data asta e că nu ai plantații fără drum, așa că ai drum, ai asfalt, ai și ocazii, autostop. Ok, everything? Where to go where? Long Lama? Long Lama. Yeah, you go to Long Lama? Ambil minyak. Okay, anyway, it's okay. Anywhere you go, I go. It's okay, thank you. O nouă camionetă care transportă fructul
palmierului de ulei. Mă rog, doar câteva rămășițe, așa arată. Long Seridan, 130 de km. 130 de km, deci nu merge indicator, e și drum, dar nu mai e asfaltat. Pe măcar e drum, mașini circulă. Ok. Până acum veștile bune s-au ținut lanț. Mai trebuie să fie și o veste așa mai puțin plăcută. E un blocaj, nu știu dacă s-a întâmplat o alunecare de teren, dar toate mașinile astea așteaptă. Tot rău spre bine, până la urmă se va rezolva, mașinile merg, e drum, vremea e ok. Când mă pozez în roșu ca racu, pârlit, bătături, da, asta e. Am trecut buldozerul unii de la punea niște nisip pe acolo, de mașinile să treacă, așa că deci bune! Da, dați cu vie drumul, frățică! Ok, hai că nu pot să filmez! Oi! Ce prăfuiți sunt! Puf. Mamă, ce off-road! Cât praf! Ce aventură! Cu, el se cheamă Hank, poate Hank, ok? El se duce până în Longvat, sătucul lui. La cică 15 minute cu mașina, e Longbedian. Ok! Aventuri! Se aud tunete în depărtare, am văzut și un fulger. Stați acolo departe. Ok, nenea mi-a spus că 5 minute cu mașina, 40 minute pe jos, nu prea că m-am uitat pe hartă. Ce bine că ai, bineînțeles că n-ai internet aici, dar cu GPS, aplicația Maps.me de multe ori m-a ajutat. Și acum sunt de fapt vreo 9 km și ceva, aproape 10, se înseamnă vreo oră jumate. Și cu norii ăștia nu vreau să mă prindă ploaia. Aici ar fi un ceva cu acoperiș, dar poate prind o mașină. Pe 5:20 noaptea, dacă nu o să o petrec aici, în Bedian, undeva, oricum destul de civilizat. Ia uitați, Borneo Evangelical Mission, au fost creștinați, au fost civilizați, nu mai taie ăștia capete. Poate prind un duș, nu vreau neapărat de ploaie, un râuleț, ceva, acolo în sat, ceva. Mamă, ce aventură acolo în spate, în camionetă. Se uită o mașină, o camionetă, țineți-mi pumnii. M-a așteptat 10 minute, Ralf, împreună cu el merge spre Bedian. A zis că poate nu s-am probleme, o să fie bine. Thank you so much. Acolo e satul Longbedian, chiar e un semn interzis outsiderilor, vizitatorilor. Aștept aici la intersecție, deocamdată nu plouă, ci că sunt mașini care transportă ilegal bunuri, poate prin o mașină direct, nedirect, pe Lauaz, dar veștile sunt îmbucurătoare. Hai că până acum tot o mers ca pe roate, mă gândeam că o să străbat, să fie junglă, merg pe jos sute de kilometri, dar ia uite cum toate s-au legat. Deci urmez sfatul localnicilor, la 10-15 minute de mers pe jos e un râu, fac o băiță și că e și un atelier, un acoperiș unde să dorm, să vedem, pun cortul, cum voi face, ce oameni minunați, ce experiențe minunate. Uite, vine și o mașină, poate. Zic că e un loc bun. Ok, hai să vedem dacă avem acces la râu. Am trecut un podișor, dar părea undeva inaccesibil, dar găsim o soluție. Neața! Aici locul unde am campat. Mi-am dorit și eu o ploaie, măcar 5 minute așa să plouă torențial, căci n-am avut șansa să cobor la râu, să am acces la băiță și am zis, hai, mă curăță ploaia, de unde? Am apelat la Sfântul Duș al Crădătorului, la șervețelele umede, deci mai jegosca, acum, nu m-am simțit. Una e să fii transpirat, una e să fii transpirat plin de praf. Și o altă zi mă așteaptă, tot pe drum. Hai că cer niște apă aici de la localnici, îmi dau, foarte amabil. Și continuăm drumul mai departe, spre Long Seridan. Un drum prin oarecare junglă, nu mai sunt plantații de palmieri de ulei, cel puțin prin zona asta. Se văd și niște munticei în depărtare.
your name? Langan. Langan. Am întâlnit un om, mă rog, merge în direcția opusă, dar e bine să mai întâlnești oameni. Thank you. Okay. All the best. Okay. Măcar mi-a oferit o informație bună, drumul e bun spre Long Seridan. Bye bye. Thank you. Okay. E ușor frustrant când pe astfel de drumuri trec mașini și nu opresc. Mă rog, e de înțeles cu situația de față, dar da, localnicilor le e frică. Mă, ai camionetă, mă bagi în spate acolo, n-ai contact. Asta e. Și am întrebat aici în sat dacă pot să primez niște apă. Mi-au dat vreo 6 sticluțe de jumate, oameni amabili. Și acum mergem ușor mai departe. Thank you so much, terima kasih. Și aici un grup pâinan, grupul etnic, și mulțumesc, se spune Yankenin. Yankenin. Ui, câtă mai coasta. Mai bine fac o pauză aici, la umbră. Mai răcoresc o apă și poate o trece o mașină. Muntele la Țuguiat. Ei se duc undeva la un sit unde lucrează și oricum la câte coaste. Bine că am făcut, că am așteptat la umbră. Hai mai departe. Și gata, am mai prins o cursă. Dacă inițial în spate, m-am chemat în față, oricum cu mască. Aici ne protejăm până în Long Seridan. Baftă, baftă. Thank you so much. Terima kasih. M-a lăsat șoferul undeva într-un sat. A spus are treabă 40 de minute și m-a lăsat undeva mai sus, că n-are voie să ia pasager, bla bla, și ne întâlnim mai încolo, sper. Deci dacă gazele merg, eu de ce n-aș merge? La fix că facem o baie. Haha! Bună băiță! Impresia că a trecut pe lângă mine și n-am oprit. Așa să fie. Mult, așa, un șir de mașini care au trecut, unii au oprit, au zis că nu le se permite, unul până la urmă a oprit, m-a lăsat aici, chiar scrie Traffic Control Post, s-a dus probabil la situl unde se lucrează, Seridan e încolo. Și uitați, junglă! Finally, go to Seridan. The last kilometer is Richard, right? Yeah. Thank you so much. Terima kasih. What's your name? Bogdan. Bogdan. B-O-G-D-A-N. D-A-N. Bogdan. Bogdan. With D, yeah. Bogdan. Yeah, not a common name. Okay, no entry for all outsiders. Deci dacă vii de afară, dacă nu ești localnic, n-ai voie. No entry. Dar sunt derutat, nu știu. Aici e Long Seridan, mai sunt, nu știu, 5 km. Asta duce drumul spre Limbang. Drumul spre Lawas, să nu treacă prin Limbang, respectiv Brunei. Pe unde o fi? Trebuie să ajung în sat. Pe unde ocolește drumul de junglă? Trebuie să întreb pe cineva. Hai că niște muncitori m-au lămurit. Asta e drumul și care duce spre Limbang. La un moment dat se bifurcă și e drum, într-adevăr, de junglă, de fără sate. Chiar mi-au spus niște colegi dimineață sau ieri, au mers spre Lawas, sunt cei care lucrează la conducte sau mai sunt cei care contrabandiștii. Acum, foarte treabă, mi-au dat curmale, niște mere, apă, n-am altă soluție, iau pe aici, sper, poate să fie vreun sat, din când în când să mai întâlnesc vreun contrabandist, țineți-mi pumni. Ultima, nu știu, jumătate de oră, ultima oră, cumplită. Cred că o să urmez instinctul și da, mi-am dat seama că nu cred că pot face față fizic. Nu doar că rucsacul e greu, dar trebuie să car și sacoșa asta după mine, mă rog, cu apă, cu provizii, dar cum nu găsești apă, trebuie să cari și pe căldura asta trebuie să bei. Eu n-am nimic în care să fierb în eventualitatea în care găsesc un râu. Și de când nici nu știu, problema e că e un drum pe hartă nu există, se vede doar dacă dai pe imaginea pe satelit, pe Google Maps, un drum folosit doar de contrabandiști, de cei care lucrează la conductele de gaz. Așa că
O să mai merg până la intersecția care se desparte Limbang și Lawas. Limbang este regiunea în care poți să treci prin Brunei în Lawas, dar pe mine nu mă ajută. Așa că o să aștept acolo la intersecție cu proviziile pe care le am, 2, 3, 4 zile, să vedem, poate prind un contrabandist, ceva, spre Lawas, decât să mă aventurez nici nu știu cât, 100-200 km, pe un drum pe care nu-l cunosc. Nu știu, vor fi sate, nu vor fi. Rucsacul nu știu cât mă ține, am văzut că se cam desprinde de aici, sandalele la fel. Și dacă o să fie așa cu suriși, coborâși, greu de tot. Baterie de asemenea nu prea am. Așa că o să stau acolo, dacă nu merge nimeni spre Lawas, poate să prind pe cineva spre Limbang și măcar, nu știu, la civilizație să vedem. Dar sper, hai cu contrabandistul, hai cu veștile bune, că până acum a fost cu speranță. Și am găsit situl ăsta, deci cu excavatoare, unde lucrează băieții. Și cred că voi petrece noaptea aici. Cam adună niște nori, care așa la un semi-acoperiș. Hai, din nou timpul pentru o băiță. A început să-mi fac dreaduri. Excelent! O băiță în râu. Trecem podul și mergem mai departe. Ok, am prins o camionetă neașteptată, ei se duc undeva spre un sat. Încă nici nu știu exact dacă asta e intersecție sau nu, care duce spre Lawas, dar mi-au lăsat oamenii niște apă și bye bye. Și da, decid că nu are rost. Eu am spus că e 2-3 zile cu mașina spre Lawas, îți dai seama, să mă aventurez așa pe jos, într-o zonă cu, nu știu, fără sate, fără nimic. Au zis contrabandiști dacă în zilele astea mai merg sau nu. Până la urmă, ci că n-ar fi intersecția, mi-a spus băieții cu pietrele că sunt ceva mai încolo, oricum nu trec mașini. Mi s-a rupt rucsacul, asta înseamnă că nu mai pot să merg. Kenny, ce om de treabă, a descărcat pietrele, s-a întors și m-a adus aici la o bază Petronas și aici e intersecția oficială. Drumul de acolo duce spre Limbang, drumul de aici spre Lawas, drumul de junglă, drumul prin nicăieri. Și acum să aștept aici, măcar sunt aproape de civilizație, măcar o să am ceva provizii, oricum am apă. Așa că stau aici frumos, nu vreau să deranjez pe nimeni și sper la ceva. Că până la urmă umbrela primită de la Jesse, dacă n-a fost bună la ploaie, deci mi-a ținut cu mine, măcar bună de soare. Mi-am făcut un umbra. Un fel de, nu, cumva cu tucanul, cu nasul. Hai că până la urmă o să ajungă să mă cunoască tot satul de pe aici. Unul dintre muncitori, e un sat, pentru că am văzut și neveste și copii. Unul dintre ei a adus niște apă rece și a zis că o să-mi aducă și niște orez și a trimis și un mesaj, pentru că nu am rețea. Eu au zis că au nu știu ceva Wi-Fi, așa că sper că a ajuns la prietenii mei și toți. Agilor Testin, orez, conservă de cării de pui, mi-a mai dat niște alte 2 conserve, așa că am o masă de cinste asigurată și prânzul și cina chiar. Uite, oameni buni aici în sat. Your name was? Apeng. Apeng. El m-a invitat, a spus, nu să stai acolo, cu mătușa lui, la familia lui, hai stai aici, aici de mâncare și mâine dimineață dacă e să aștepți mașina, așa că sunt foarte recunoscător. I'm grateful. Very much, thank you. Yeah, welcome. And how do you say in Penang? Penang? Terima kasih. Asem. Terima the same. Para Jian Genin. Jian Genin. Jianghenin. Yeah. Ok, Jianghenin. Prima noapte sub un acoperiș, cu o familie aici minunată și am mai aflat anumite detalii de
că ar fi un sat la vreo 3 ore, se numește Long Sambayang. Long Sembayang. Sembayang. Și aș fi ratat o mașină ieri și una dimineață la 5, dar acum da, s-a dat sfară în țară, în sat, cu prima mașină, sper să apuc să mă duc și eu, poate mâine, să vedem. Și de acolo, la alte 3 ore, ar mai fi un sat Stalon și de acolo aproape spre Lava și să vedem. Oricum, aici am un loc ferit. Sunt zvonuri care trece o mașină azi și aștept. Până în Long Sembayang. Ușor, hai. Mamă, mă cojesc, năpârlesc ca un șarpe. M-a părlit soarele și sunt și pe mâini roșu. Herpește la praf. Încă o chestie, aseară la cine am mâncat ursuleț. A fost bun. O altă familie mă duce până în satul vecin, așa la câțiva kilometri. Poate de acolo a zis că pot să stau la ei 3-4 zile și de acolo să aștept să vedem mai departe. Seliang. Aici am un adăpost în caz că nu o să mai nicio mașină, e loc și de corti, m-am invitat acasă. Sper să prind. Ok, tinerii cântă la chitară. Probabil asta e școala sau biserica. Și acum realizez, e Paștele. Ia uitați cum petrec eu în natură. Paștele în junglă. Nu, am primit găgoși de casă, pe cât am mai mâncat. Mamă! Paște fericit! De mâncare să nu te plângi, că tocmai de mâncare nu duc lipsă. Chit că mi-a dat cealaltă familie, mi-a dat la pachet tot niște conserve orez, acum familia de aici, noodle, ștreței, suc. Și au zis, da, neapărat, la noapte stai în casa noastră, sărbătorim, mâncare, duș. Și-a oprit, m-au luat până în Sembayang. Ok, și că vreo 3 ore. Hai să vedem. De jos. O provocare era. Nu știu că făceam față cu sac. Asta e situl, se numește Sembayang. Vești bune, dar nu prea bune. Mi-au zis băieții că sunt deci 4 ore de condus până în Lawas și la jumătatea drumului un pod e rupt. Așa că nu sunt mașini. Singura opțiune cu cei care repară podul, să ajung până la pod, să-l traversez cumva pe jos și apoi de acolo să prind o altă mașină. Șansele sunt extrem de mici. Dar soluție nu am. Măcar să lângă o bază, nu o să fie bine. Până la urmă ceva nu se pupă, că spuneau că trec contrabandiști, ăia de la firmă că au trimis o echipă acum, nu știu, 2 zile, dar i-au spus, băi, noi știm cel mai bine, noi suntem aici aproape. Problema e așa, de la pod, și că până la pod n-ar fi sat, dar de la pod înspre Lawas, care ar fi distanța, care ar fi următorul sat? Asta mă interesează, că poate până la pod, nu știu, îi prinde ceva, îi convinge pe băieți de aici să mă duc, îl traversez, sper să se poată cumva și de acolo, nu știu, să iau așa ușor, să vedem cât o fi de mers până în primul sat și fiind sat, de acolo să prind și o mașină ceva mai departe. O să fie până la urmă bine, cu speranță totul se poate. Cum că e ora 5 și speranțe la mașină nu prea mai am la ora asta și
Acum a început să toarne mai bine. Am montat cortul. Wow, ce se pușeală înăuntru. Nu l-am montat pe cam bine, dar... Ok.